Domnul Cervini, dar problema este... Noastră doriți să fie mai largă. Nu doresc să fie mai larg. Să fim foarte atenți cum ne comportăm. Cum judecăm. Cum facem procesul. Asta e problema. Nu să fie mai larg. Eu sunt primul om care a cerut achitare pentru inexistența elementului infracțiunii CPX-ul pentru că era o prostie. E condamnat, trimitea judecat pentru genocid. Poftim? N-ați fost băgat în seamă. Păi n-a fost băgat în seamă, că nu era interes. Nu era interes, nu, era inter, nu erau motive ca să vă bagi în seamă. Dar domnul Cerveni... Nu era să mă bagi. De ce? Adică, cum n-a fost băgat în seamă? Eu cred că acest... Păi, dar dumneavoastră știți ce s-a întâmplat. Stai să spună, domnul meu. Teza mea, iertați-mă, teza mea a câștigat până la urmă. Păi au fost condamnați. Nu! Pe cei care... Păi n-au fost condamnați pentru genocid. Ca să nu știți dumneavoastră. A fost schimbată calificarea. Teza mea a fost foarte puternic susținută și și-au însușit-o toți, că și-a dat seama că să faci niște greșeli formidabile și pe susținerile lui Cerveni, așa cum arată Constantinescu, sau cum îl cheamă, acela de la condamnat care, la, care a lucrat la contrainformații. Maiorul sau colonelul Constantinescu. Nu. Colonelul Constantinescu. Aveți obsesia numelui Constantinescu. Filip Teodorescu. Scrie în cartea lui foarte bine. Pentru că teza asta a răspundere pentru genocid e stupidă. E caragioasă. Dar să vedem ce spune domnul meu. Da. Ce zice domnul meu? Deci, se face o propagandă în sensul că cei doi generali, dar nu numai ei, ar fi fost vinovați eventual la Timișoara, dar ulterior, în 22 decembrie, la București, trecând de partea Revoluției, da, au salvat Revoluția. Așa. Și cunoaștem toți că în 22 decembrie a început acea luptă cu teroriștii. Nu. Ce vedem? După 10 ani de la Revoluție, noi nu avem niciun terorist, viu sau mort, prin care să... să ne convingă că, într-adevăr, acești teroriști reprezentau o amenințare. Deci, câtă vreme noi nu am putut identifica acești teroriști, respectiv justiția, nici pe perioada când a fost președinte Ion Iliescu, nici acum când este Constantinescu, nu s-au identificat acești teroriști. Aceste merite care și le arogă și acești doi generali care erau membri în acel prim guvern revoluționar și alții, nu sunt dovedite. Știm că armata română, luptând cu teroriști, a avut o mulțime de pierderi, o mulțime de morți, de răniți, nu a fost capabilă să prindă niciun inamic. Deci, mie mi se pare că aceasta denotă o capacitate de luptă îngrijorător de scăzută a armatei române. 2000 de oameni au fost arestați de armata română și de civili, de revoluționari. Și unde au ajuns? Dintre aceștia au fost eliberați o parte și au rămas 800. 800 au avut dosar cu care au plecat către procuratură și poliție. Miliție pe vremea aceea. Deci acești 800 de oameni au dispărut. Au dispărut de la 2000 pe rând, toți până în ultimul moment. Le-au dispărut și dosarele. Dar cine era în momentul acela procuratura și miliția? Listele erau vechile structuri. Am dat acești oameni pe mâna unor organe care au făcut ceea ce... care conducea tot. Eu de acord cu Sorin Roș Castănescu. Deci, Iliescu avea atunci, domnul Nicolae, noi ieșisem după 45 de ani de crearea și înregistrarea pe cortex a unui tătu care ne conduce. Președintele României, după evenimentele din decembrie și după Constituția actuală, are prerogative mult mai mari decât cele conferite. Pentru că el e văzut care reprezintă totul. Ori Ion Iliescu a condus cu Constituția și cu Constantinescu. La fel conduce. Și că nu știe. Să face că nu știe. Știe tot. Tot conduce. De la Cotroceni, toată goarna pleacă de acolo. Totul pleacă de acolo. Așa și Iliescu a condus cu mână de fier această treabă. Nu s-a mișcat. Un cotes nu s-a făcut fără să știe Iliescu. Asta e exagerat spus, dar în acele zile se putea cunoaște tot. Domnul meu, că în primul rând guvernul a intrat în funcțiune în 27 decembrie. Deci noi discutăm un interval până în acest moment când s-a liniștit focul. În al doilea rând, eu revin la... Iliescu a fost președintele CFSN-ului începând în 22. Da, nu puteți să spuneți. Iar organele de 22 s-a fost recunoscut. Sigur că da. Iar pe ziua de 27 s-a numit primul ministru la propunerea... Și guvernul. Dar și guvernul s-a format. Eu vă readuc la ideea de a considera revoluția... Cum am făcut rare ori în emisiune și sper să o fac tot mai rău. Hai să facem un ping-pong.
care să se și audă, că nu, unele cuvinte nu se înțeleg. Așa.